Bună ziua, este data de 3 aprilie 2016. Aceasta este captura prinsă la baraj la Ionești. E captura că am mai prins și ștuci, am prins și șalăi. Am prins de toate aici, sunt la niște babuști. Timpul e nemaipomenit de frumos la baraj, dar mai trebuie să pescuiți puțin, că după aia închide pe 8 așa. Am uitat să bag muștele la apă, sunt mai puțin. Am zis să fac și niște filme pentru canal, să vadă băieții. Ce mai fac acum dacă nu merge camera, țin și eu telefonul ăsta așa cum pot. Pe alea, pe așa, să băgăm în apă. Să ajung eu la mândița asta. Uite, astea sunt linile cu muște. De așa arată, vezi, niște imitații. Făcute perfect. Îi dai drumul la apă. Așa. Și e simplu de tot. Uite, mai e un băiat sus, zici, să învârte de colea, colea, că să mai învârte un băiat la sânge. Știi ce zice? Dom'le, cum o fi, dom'le, să prinzi un pește? Dom'le, dacă vrei, eu te învăț, n-am nicio treabă. 7 lei ai tu să iei o linie de asta. Mai materialele costă 3-4 lei. Și pe ducătoare ai 3 lei, vei? Dar ideea e că tu te distrezi. Hai. Și spui ceva în el? Aici? Da, acum. Da, asta n-ai de ce să scoți fără pește. Deci acum e peștele în ea. Înțelegi? Acum că e zonă fără curent. Se simte ceva, simte ceva. Trebuie să vedem ce pui în zonă. Recomandate să dai și nadă ca să ți le strângi și după nu mai trebuie. Uite, vezi cum bați, cum nu scoți. Ia stai să vezi acum, magic. Da, o să mai scoate odată. Asta nu iese fără pește. Știi cum îi mănâncă? N-ai treabă. Dar să ce le place. Singura variante e să nu fie pește aici. Cauți adâncime. Trebuie căutat. E și zona fără curent. Dacă nu e, n-are ce să ducă. De-am zis că asta și stă jos și prinde singură. Dacă nu e pește, musca spune. Bă, aici nu e pește. Dă-i degeaba. A rămas doar mărând. Nu e pește în zonă. Da, de dimineață îmi spui cu mine că prind... Că prind chile întregi. 4 ore, 10 de chile. Păi nu la babușcă, la babușcă. Și n-am pescuit, ea, asta a prins singură. Deci da, asta dimineață și n-ai prins nici pe sfert, că te-am prins eu la undiță, la unde. La un pui, dar eu n-am pescuit, n-am zis că asta a prins singură, eu am stat așa de muște. Deci n-am pescuit. Păi dacă steam de pescuit, prindeam. Și am zis 30 de kg, 40 de kg de biban și roșioare mari, nu? Dar nu aici. Vreau să-ți explic de stil, că e foarte bun. Acum ce vrei? E apa moartă, acum nu mai dai. Totuși e o cantitate frumoșică. Dacă nu mai e peștele aici. Nu mai e, ne mutăm. Îl las mai jos, să leg. Hai, controleze de jos acolo. O fi mai jos, așa se controlează peștele. Muscul pleacă de cile, fotu. Intri peste babuștile mele. Ia să vedem. Vede vârf. Așa. Bine că am o poziție, țină și camera și telefonul. El ticușură el. Dar e curent, nu? Nu mai curge apa și nu merge. Au simțit oamenii că nu mai merge. Sunt deasupra, pe dacă îmi scapă ăsta, am dat-o bani. Și ar fi mai recomandat, nu? Să mă dă treaba. Nu cred că ar fi timpul să mă duc la alți pești. La alt baraj, la din stradă, așa a fost super. Plecă așa în larg.
Aici dacă îi dai nadă, vii, când era curentul, se dea pe lângă mă la cu 3 date nadă, ca să vii. Ține-ți aproape, revenim.